Bine v-am găsit la Conspirație, emisiunea în care vă spunem în ce lume trăiți. Sunt Ana Maria Bujor. Ceea ce am observat zilele acestea este un lucru extrem de trist. Oamenii tind să fie depresivi, ba mai mult preferă să petreacă trecerea în noul an de unii singuri acasă. În fiecare an aflăm din studiile dedicate depresiei că unul dintre principalii factori declanșatori ai crizelor de depresie este perioada sărbătorilor. Presiunea socială, nevoia de statut și mai ales lipsa împlinirilor personale se manifestă în această perioadă mai mult decât în restul anului. Consumul de antidepresive este în creștere, iar unii specialiști atrag atenția că mâncatul excesiv este o formă de reglare antidepresivă. Dacă adăugăm la aceasta și consumul de alcool în speranță terapeutică, avem un peisaj clar, dar trist, al vieții emoționale a unei societăți polite cu luminițe colorate și cântecele vesele. Cum s-a ajuns aici și mai ales ce putem face pentru a schimba toate aceste lucruri vom vedea în emisiunea de astăzi. Săptămâna trecută v-am vorbit despre Crăciun. Nu v-am vorbit despre Crăciun așa cum îl vedeți dumneavoastră în acest moment, ci v-am vorbit despre Crăciunul tradițional, despre ceea ce ar trebui să însemne cu adevărat sărbătoarea Crăciunului. V-am vorbit de asemenea și despre Moș Crăciun și ce înseamnă cu adevărat această sărbătoare și acest moș până la urmă, cel care ar trebui să ne aducă nu doar cadouri, ci și liniște și pace în suflete. Ei bine, în această săptămână vorbim despre ceva un pic diferit, dar în același timp ceva care se leagă de săptămâna trecută. Se leagă pentru că sărbătorile de iarnă au fost totdeauna împreună. Nu poți să le separi. Și separarea de acum, anul nou și Crăciunul în aceeași lună decembrie, este foarte interesantă, fiindcă în trecut anul nou era undeva în primăvară. Vom vorbi în primăvară și despre anul nou tradițional. Dar trebuie să înțelegem că de la Crăciunul cel vechi, moșul tuturor moșilor, strămoșul tuturor strămoșilor, zeul cerului sau nașterea lui Isus, care este o sărbătoare plină de bucurie și de speranță, s-a ajuns la un moș care îți spune: n-ai fost cu minte, nu primești cadou și aș fi foarte încântat să mai faci un credit. Și de ce? Pentru că nu ți-ai luat ultimul model de tabletă. Ritualurile vechi sunt înlocuite de cele noi și partea cea mai proastă în toată această poveste este că noi tindem să cumpărăm lucrurile necesare sufletului nostru, care de fapt nu au nicio legătură cu el. Într-un fel sau altul, noi chiar dacă ne cumpărăm tot felul de lucruri, suntem din ce în ce mai goi pe interior. Da, pentru că banul în momentul de față se plătește cu suflet, pentru că trebuie să muncești pentru bani și mai mult decât atât, trebuie să ai grijă ca de fiecare dată să fii la timp cu ratele, fiindcă dacă nu ești la timp cu ratele, așa cum am aflat în emisiunile noastre trecute, banca s-ar putea să-ți ia casa sau s-ar putea să-ți ia mașina sau, cine știe, s-ar putea să-ți facă alte lucruri de acest gen, pentru că tu ai semnat contractul respectiv, iar contractul respectiv pentru bani poate că este semnat pentru suflet, cine știe. Haideți să vedem de unde vine această stare și încotro se duce sufletul omului modern. Sărbătorile omului postmodern sunt total rupte de tradiție. Credința și spiritualitatea de orice tip sunt relicve ale unui trecut de care el vrea să se rupă. Aceste tradiții înseamnă patriarhat, obscurantism și lipsa progresului. Omul postmodern nu crede în familie, pentru că el nu are nevoie de cineva care să-i spună ce să facă. Nu crede în valori morale, pentru că acestea provin din religiile vechi, de care el s-a rupt. Omul postmodern trăiește pe social media, unde își prezintă masca pe care trebuie să o vadă șefii de la muncă. El nu are idei care să nu fie conforme cu ideologia în care trăiește. Omul postmodern nu râde decât la glumele corecte politic. Își cumpără doar haine care se încadrează în standardele comunității. Nu are proprietate privată, pentru că aceasta este o formă de opresiune, și își urăște părinții pentru că nu sunt suficient de progresiști. Din aceste motive, el este singur, mereu dornic să fie acceptat și lipsit de respect de sine. Își umple viața cu lucruri care trebuie să impresioneze pe colegi. Își cheltuiește toți banii pentru a arăta tuturor că viața lui este minunată, iar apoi se întoarce în singurătatea lui pentru a calcula în cât timp va putea să-și plătească dobânda la creditul pentru sărbători. Și își stabilește că din primii bani va merge la un curs de dezvoltare personală, unde va afla cum să elimine depresia. Nu a fost deloc greu să facem portretul omului modern. Asta pentru că, în primul rând, este ușor să te uiți în jur, să constați niște lucruri absolut evidente și, pe de altă parte, noi n-am făcut altceva decât să punem cap la cap
niște date legate de consum, dar și despre depresia de sărbători. Da, și despre ideologia actuală, pentru că noi trăim într-o ideologie și cu oamenilor le este foarte greu să înțeleagă, dar fiecare eră în parte, fiecare epocă în care trăim este sub imperiul unei ideologii. Ideologia noastră de acum, postmodernistă, se referă la faptul că absolut totul este relativ. Religia nu mai există, știința este sau nu este în funcție de cum ne simțim, pentru că ideea de obiectivitate se referă în momentul de față la ideea de ce simt eu că este. Evident, știința este destul de dificilă, fiindcă trebuie să trudești, să înveți un pic de matematică, un pic de statistică. Societatea de acum este extrem de fragmentată, pentru că nu mai există repere, nu mai există reguli pe care să le știm și când obiectivitatea tinde să dispară, automat fragmentarea începe să apară. Fiecare dintre noi este o entitate, dar această entitate nu are legătură cu celelalte entități din jur, ceea ce este foarte, foarte neplăcut pentru omul modern. În emisiunile trecute noi am vorbit și despre tot felul de metode prin care, să spunem într-un fel sau altul, se ajunge până la urmă la controlarea omului modern. Vorbim aici despre lucruri care ne sunt induse fără să ne dăm neapărat seama de momentul în care ne sunt induse și iată că am ajuns în acest punct. Exact, pentru că noi am vorbit despre MK Ultra, am vorbit despre controlul prin social media, am vorbit despre foarte multe lucruri de acest gen, fiecare spărgând într-o oarecare măsură personalitatea omului și rupându-l de societate. Practic, ca să-l parafrazăm pe Zaratustra din cartea lui Nietzsche, eu vă învăț ce este supraomul, spunea Zaratustra. Nu, actualul Zaratustra, profetul modern de acum, eu vă învăț ce este omul nou, care omul nou nu are nicio legătură cu supraomul lui Zaratustra, ci are o legătură foarte clară cu un fel de subom, un fel de om care este capabil să primească orice, necritic și apoi se miră că este depresiv. În acest moment, omul pare să fie undeva în pragul unor tulburări psihice și foarte ușor de programat. Cel puțin asta ar fi concluzia pe care o putem trage noi din ceea ce am prezentat până acum. Dar haideți să mergem puțin mai departe și poate ar fi cazul să vorbim și despre niște mituri legate de acest subiect, nu de alta, dar e bine să știm în ceea ce să nu credem. Primul mit din această săptămână se referă la o schimbare majoră în viața spirituală a oamenilor, și anume înlocuirea spiritualității tradiționale cu cea modernă. Și când spunem modernă, nu este chiar modernă, ci este chiar mai mult de atât. Este postmodernă, pentru că în loc de o variantă oarecum religioasă a spiritualității, sau mă rog, o spiritualitate care să aibă legătură cu sacrul, aici avem de a face cu motivaționalul. În loc să ne propunem ca în anul care urmează să ne fie bine, și cam atât, noi acum avem tot felul de structuri motivaționale care se numesc rezoluții de anul nou. Stabilim, anul viitor mă voi lăsa de fumat, anul viitor voi crește în salariu, anul viitor voi face tot felul de lucruri minunate. Atenție, toate aceste lucruri, dacă vin pe fondul acelor sărbători despre care vorbeam mai devreme, și anume acelor sărbători total despiritualizate, nu vom face altceva decât să adăugăm presiune suplimentară asupra unui suflet care deja este foarte, foarte presat de viața socială. Cu alte cuvinte, le spunem prietenilor, voi face așa și voi fi așa, iar în momentul în care vom vedea că lucrurile nu funcționează, vom cădea din nou într-o depresie și vom aștepta anul următor ca să le arătăm celor care ne-au urmărit pe tot parcursul anului respectiv că avem gânduri mari și pentru anul viitor. Rezoluțiile de anul nou sunt o nouă modă intrată în România, însoțind cultura corporate. Exact ca și în zona lor de origine, aceste promisiuni făcute către propria persoană se sting repede. Studiile arată că aceste rezoluții țin până în prima săptămână a lunii februarie, când sunt înlocuite de așteptări legate de găsirea iubirii de Valentine's Day. În momentul în care avem o schimbare atât de serioasă de paradigmă, haideți să nu folosim paradigmă, fiindcă este totuși un cuvânt destul de serios și sobru. Când este o schimbare a lumii care se întâmplă în acest moment, o să vedem că lucrurile trec din a fi eu aici, acum, cu părinții mei, cu bunicii mei, cu urmașii mei, și a avea lucrurile pe care pot să le arăt altor oameni. Este foarte interesant și chiar trebuie să vedem exact cum funcționează aceste lucruri și cum ne afectează de sărbători. Eu sunt exact ceea ce sunt, nimic mai mult și nimic mai puțin.
Dar în momentul în care mi-asum această existență a mea, această poziție a mea în lumea aceasta, știu cu siguranță că voi putea să iau decizii corecte în ceea ce privește viața mea, sau cel puțin decizii care îmi fac pe mine să mă simt bine. În momentul în care trec în altă lume, și anume în momentul în care trec în lumea în care trebuie să am pentru a fi cineva, atunci lucrurile se schimbă în totalitate, pentru că niciodată nu voi reuși să am tot ceea ce îmi doresc, pentru că în momentul în care am ceva, voi dori ceva mai mult, pentru că în momentul în care societatea modernă îmi va oferi un lucru, imediat în ziua următoare voi vedea că există varianta 2.0 pe care voi vrea să o cumpăr, și indiferent că este vorba de un obiect, o poziție, o diplomă, o poziție socială, în momentul în care pentru mine contează ceea ce am, este absolut imposibil să fiu fericit, pentru că niciodată nu mă voi putea privi pe mine și să înțeleg ceea ce sunt. Pentru că eu mă privesc pe mine doar din perspectiva lucrurilor pe care le am. Așadar, aici începe străinarea. Așadar, aici începe depresia. Studiile de marketing ne arată că în perioada sărbătorilor oamenii își doresc să primească lucruri, dar mai mult își doresc să ofere lucruri pentru a demonstra statutul social dobândit. De cele mai multe ori, cadourile în sine nu au o valoare emoțională, ci au o valoare socială, încercând să demonstreze că am cheltuit mult, sunt un om important. Din acest motiv, presiunea socială determină uriașul număr de depresii din perioada sărbătorilor, pentru că oamenii își maschează propria neîmplinire prin cadouri extravagante. Al treilea mit din această săptămână se referă la lucruri pe care le vedem adesea în media, și anume, în momentul în care deschidem televizorul, vedem tot felul de festivaluri care sunt auto-intitulate sau, sunt intitulate ca fiind sărbătoare de folclor. De fiecare dată, printre muzica populară, mai mult sau mai puțin autentică, vom vedea anumite grupuri de dansatori care ne prezintă anumite tradiții legate de anul nou. Ce reprezintă ele? Probabil că nu v-ați întrebat niciodată. Poate că vi se par doar un fel de glume sau de povești pe care le prezintă folcloriștii pentru a câștiga mai mulți bani sau pentru a fi mai interesanți pentru public. Ele însă sunt extrem de importante ca simbolism. Dacă sărbătorile de Crăciun erau legate strict de ziua nașterii soarelui sau de ziua zeului cel mare, zeul cerului, aici avem de-a face cu sărbătorile strămoșilor. Cei care vin alături de noi de anul nou sunt strămoși și, evident, ei, întorcându-se din cea lume, adică de lumea de dincolo, pe pământ, nu pot să ia o formă umană, pentru că ar fi foarte ciudat să existe sub formă umană. Și ei sunt reprezentați sub forma măștilor. Toate acele dansuri pe care le vedeți cu mascați, toate acele dansuri în care vedeți oameni cu chipuri ciudate, cu mustăți mari, cu părul într-un fel sau în altul, și chiar și măștile tradiționale românești pe care le vedeți și le puteți cumpăra de la diferite magazine specializate, nu reprezintă altceva decât chipuri ale strămoșilor, reprezentate evident în ideea de a avea o imagine magică a strămoșului. Nu neapărat o imagine magică, ci un simbol al strămoșului, pentru că ei se întorc și pentru că în fiecare dintre noi există o parte din ei. Prin urmare, cel care poartă masca unui strămoș în această perioadă a anului este el însuși strămoșul respectiv. Evident simbolic, dar până la urmă credința nu ar fi ea mai importantă decât multe altele? Românii actuali nu știu aproape nimic despre strămoșilor. Obiceiurile de iarnă sunt ultima resursă de cunoaștere a modului în care vedeau lumea cei din trecut. Studiile folclorice ne arată că lumea românească era profund diferită de cea pe care ne-o prezintă emisiunile de folclor și sărbătorile organizate de autorități. Lumea tradițională era orientată spre o armonie a generațiilor, iar strămoșii veneau de sărbători alături de urmași pentru a petrece și a da sfaturi. De fiecare dată când vorbim despre sărbătorile de sfârșit de an sau de Crăciun, vorbim despre naștere și vorbim despre moarte. Sau, ca să fim mai exacti, vorbim despre moarte și renaștere. Pentru că întotdeauna în acest ciclu anual al sărbătorilor tradiționale, anul, zeul moare. Iar apoi, după ce zeul a murit, zeul renaște. Odată cu moartea simbolică a timpului sau a zeului sau a anului, evident ar trebui să moară tot ceea ce ni s-a întâmplat nouă în anul respectiv pentru a renaște și a merge mai departe. Este momentul în care oamenii trebuie să înțeleagă faptul că nu poți să treci în lumea cealaltă, în lumea morților, fără să-ți rezolvi toate problemele pe care le-ai avut. Și nu trebuie chiar atât de mult să-ți plănuiești ceea ce urmează să se întâmple în anul următor, ci este foarte important să te împaci cu anul care a murit.
Societatea tradițională avea foarte multă grijă de aceste lucruri, pentru că pe parcursul anului erau mai multe cicluri de naștere și renaștere. Practic, chiar și în momentul în care mergem să dormim, este într-o anumită măsură o moarte a zilei respective, iar când ne trezim a doua zi trebuie să mergem de la capăt. Toate aceste structuri, fiindu-le explicate copiilor prin povești, fiindu-le explicate prin educație directă de către întreaga comunitate, nu făceau altceva decât să-i ajute să aibă o structură care să-i așeze în timp, în spațiu, în comunitate. Și astfel, ce credeți că se întâmpla? Era evitată depresia. În momentul în care nu înțelegem aceste lucruri, vom fi depresivi. Iar când suntem depresivi, lucrurile nu pot fi niciodată atât de bune cum ne dorim noi. Nașterea și renașterea anului reprezintă varianta cosmică a vieții omenești. Sărbătorile de iarnă nu fac altceva decât să pună în armonie ciclul vieții omenești cu ciclul vieții divine. Cum în tradiția românească omul este o fărâmă de zeu, viața sa va fi identică cu cea a zeului, dar redusă la scară, iar colindele sunt cântece sacre ale întrepătrunderii celor două lumi. Ultimul nostru mit de astăzi se referă la un lucru pe care adesea nu luăm în considerare, și anume la faptul că sufletul este resursa supremă a societății moderne. Poate că vi se pare ciudat, dar noi v-am povestit de-a lungul timpului că există foarte multe asemănări între ceea ce vedem în filmele SF, cum ar fi Matrix, spre exemplu, și societatea modernă. Suntem în punctul în care este foarte greu să mai folosim resurse naturale, pentru că ele încep să dispară. Iar în momentul de față este extrem de important pentru cei care încearcă să conducă această lume să găsească un lucru fundamental, repetabil și pe care pot să-l controleze foarte ușor. Acest lucru repetabil nu este altceva decât sufletul, pentru că în momentul în care noi ne vindem sufletul pentru anumite obiecte, în momentul în care nu mai suntem conștienți de noi, în momentul în care nu suntem conștienți de cei care au fost în urma noastră și nu ne interesează sub nicio formă cei care vor veni după noi, nu facem altceva decât să ne pierdem esența, să ne pierdem poziția din această lume. Poate că vă pare un pic filozofic, dar nu credeți că este un preț cam mare de plătit pentru câteva lucruri pe care puteți să le folosiți azi, iar peste un an să li se termine garanția? Parcă noi suntem născuți pentru a trăi mai mulți ani și trebuie să fim împăcați cu noi pe tot parcursul acestei vieți, fiindcă ne naștem singuri, murim singuri. Dacă renunțăm la această bucurie de a ne naște, a trăi și a muri singuri, conștienți de noi înșine, s-ar putea să fi renunțat de fapt la absolut tot. Orice curs de economie ne va spune că omul este resursa supremă. Poziționarea omului pe aceeași treaptă cu petrolul sau aurul nu este deloc un motiv de bucurie, pentru că societatea modernă nu este interesată să păstreze resursele, ci să le consume. Prin urmare, omul tinde să își piardă locul privilegiat pe care și-l dorește și să devină un simplu număr, ușor de produs și ușor de înlocuit. Dacă ar fi să vorbim într-un registru magic, mai ales că mie îmi place foarte mult magia, ei bine, sufletele toate ar trebui să fie reprezentarea acelei resurse supreme. Doar ca totul să fie într-adevăr un sistem funcțional, ei bine, toate aceste suflete ar trebui să fie și ele în perfectă armonie cu ele însele. Nu ar trebui să fie fragmentate, ar trebui să fie, de fapt, un întreg aceste suflete. Da, deci zic să ai grijă în momentul în care spun că îți place foarte mult magia, pentru că s-ar putea să fim certați din nou că nu suntem suficient de credincioși și că ne orientăm spre cel rău. Departe de noi astfel de gânduri, dar avem și multe comentarii simpatice pe Facebook. Da, într-adevăr, trebuie să existe un sistem, pentru că înainte, toate religiile pe care le-am avut înainte acestei religii moderne se referau la un sistem. Creștinismul are un sistem extrem de clar definit. Poziția omului față de biserică, poziția omului față de Dumnezeu, poziția lui Dumnezeu față de om, și lucrurile acestea se spun foarte clar. Este religia salvării. Omul este salvat de jertfa lui Isus. Religia veche, precreștină, din spațiul indo-european, era o religie a strămoșilor, o religie care poziționa pe om într-un anumit loc. El era într-un loc, într-un moment anume. Era un sistem care funcționa. În momentul de față nu mai avem acest sistem. Avem doar o fragmentare totală a personalității, o fragmentare totală a societății, cu cineva care stă deasupra și trage sforile. Un pic de aici, un pic de aici, un pic de aici. Săptămâna trecută noi doi am vorbit despre Crăciun și am vorbit despre faptul că este foarte important ca în aceste momente de sărbătoare să fim cu toții împreună. De ce? Pentru că indiferent de religie, indiferent de tradiție, indiferent cât de vechi sunt aceste tradiții sau nu, Crăciunul, ca și multe alte sărbători, duc către o vindecare socială colectivă, pentru că atunci
poate te împaci cu cel cu care te-ai certat, de exemplu. Da, pentru că toate aceste sărbători sunt reflexia sistemului respectiv. Sistemul despre care am vorbit mai devreme, sistemul social, este vorba despre moși. Moșul este strămoșul. Este vorba despre familie. Este vorba de poziția ta ca om. Ești un individ foarte clar definit, dar ești un individ pe care îl definesc atât relațiile de familie, cât și relațiile cu prietenii, cât și relațiile de muncă, cât și lucrurile pe care poți să le faci. Ei bine, zilele acestea, succesul social înseamnă cu totul altceva. De fapt, nici relațiile de familie, nici relațiile cu prietenii nu mai primează în aceste zile atunci când vorbim despre succesul social, ci mai degrabă primează o carieră, lucruri care nu au legătură neapărat cu sufletul nostru, ci mai degrabă cu banii pe care îi avem și din nou cu acele cumpărături pe care le putem face. Dar ar trebui să analizăm profund și să vedem dacă acesta este drumul către devenire ca persoană sau nu este deloc, ci este către pierzanie. Și eu ți-aș spune foarte, foarte pe scurt ce ai putea să faci pentru a vedea acest lucru. Ia o foaie de hârtie și scrie principalele repere pe care le ai în viața ta. E valabil pentru oricine. Pentru oricine, asta vreau să spun. Iar apoi scrie imediat lucrurile pe care ți le dorești. O să vezi că lista cu lucrurile pe care ți le dorești se scrie mult mai repede decât lista reperelor. Atâta vreme cât valorile sunt inversate, viața ta nu este așa cum ar trebui să fie. Haideți să vedem cum funcționau sărbătorile în trecut și care era, într-adevăr, rolul lor social. Anul nou tradițional era un prilej de refacere a comunității. După terminarea colindatului, oamenii se adunau pentru petrecerea de anul nou, unde se făceau planuri pentru următoarea perioadă, se puneau la cale căsătorii, se rezolvau conflictele mai vechi pentru a se intra în noua perioadă cu sufletul curat. Tot în această perioadă, familia se reunea și chiar dacă petrecerile aveau loc pe criterii de vârstă, era important ca toată comunitatea să se bucure de renașterea timpului. Tot acum, tinerii așteptau ca strămoșii să aleagă dintre ei pe cei mai buni, pentru a le oferi protecție, noroc și putere. În fiecare casă se așezau farfurii pe care se puneau porții din fiecare fel de mâncare gătită pentru sărbătoare, astfel încât strămoșii care se întorceau acasă să poată să stea la masă cu urmașii lor. Era obiceiul ca, înainte ca cineva să se așeze pe scaun sau pe pat, să sufle pentru a nu se așeza pe sufletul unui strămoș. Toate aceste obiceiuri aveau ca rost o așezare a omului pe locul său în societate, atât prin faptele sale, cât și prin descendența sa. Fiecare membru al comunității știa cine este, atât în lumea de aici, cât și unde va merge în lumea de dincolo, știind clar că poate să se bazeze atât pe susținerea familiei în lumea asta, cât și pe cea a strămoșilor în ceea lume. Sunt multe lucruri pe care noi nu le-am știut despre aceste sărbători. Sau poate într-un fel sau altul, noi le-am știut undeva în interiorul nostru, dar niciodată nu ne-am gândit să comparăm ceea ce știm cu ceea ce avem. Cert este că s-au gândit unii să studieze și etnografic ce s-a întâmplat și antropologic și iată că lucrurile pe care ei le-au descoperit le-au pus în aplicare și rezultă omul nou de astăzi. Da, noi am știut lucrurile astea și chiar dacă nu le-am fi știut, nu am vrut să le căutăm. Pentru că foarte mulți oameni sunt preocupați să caute anumite lucruri. Și dacă nu te interesează un subiect și dacă nu te interesează nimic din ceea ce a fost înainte, este foarte, foarte greu să ajungi într-un spațiu în care să găsești lucrurile respective și să spui, da, și eu sunt de aici, sau sunt de acolo, sau sunt de peste tot. Dar trebuie să știi să cauți și să vrei. Atâta vreme cât primești totul de-a gata, într-o poleală foarte sclipitoare și cu o muzicuță cu clopoței, nu vei căuta niciodată lucrurile profunde și greu de acceptat. Iar cei care știu lucrurile astea pe care tu mi le-ai spus un pic mai devreme, știu că un om care nu are rădăcini este foarte ușor de manevrat și poate să fie pus în anumite grupări și să fie trimis, să spunem, în orice fel de bătălie, fără să-și pună întrebări de ce e el în bătălia respectivă. Exact, pentru că în momentul în care privești la o viziune tradițională, trebuie să vedem că într-o viziune tradițională omul are un anumit loc sub cer, un anumit loc pe pământ. Practic,
el este un fel de legătură dintre cer și pământ. Iar familia din jurul lui nu face altceva decât să-l ajute. Să-i stabilească acele legături cumva. Exact, pentru că și ei au fost acolo, pentru că și ei îl însoțesc de peste tot, pentru că ei sunt rădăcina lui, practic. La fel și căsătoriile din trecut de care se spunea, vai, nu s-au căsătorit din dragoste, s-au căsătorit că așa au vrut părinții. De cele mai multe ori copiii aceia se cunoșteau de viață, se știau foarte bine, erau în primul rând prieteni și apoi se căsătoreau. Ceea ce poate că este mai important decât să iubești pe cineva într-o criză de vasopresină, iar după aceea când scade nivelul de vasopresină să descoperi că omul respectiv nu are nicio importanță pentru tine. Căsniciile fericite se bazează pe prietenie, nu se bazează pe dragoste de moment. O să vorbim și despre criza de vasopresină, cred, într-o ediție următoare. Nu știu ce surprize mi oferă Alex, însă astăzi eu îi ofer lui o surpriză, respectiv chestionarul meu, tocmai pentru a lămuri mai bine ce anume, care este legătura între aceste două tipuri de viziuni. Așa ca Alex. Sper că ești gata, că nu vom vorbi despre criza de vasopresină. Bun, prima întrebare. Ce reprezintă dansurile cu măști în tradiția noastră? Că acum ne pregătim și de capră și de urs. O să ajungem și la capră și urs. Dansurile cu măști reprezintă strămoșii care se întorc pe pământ, exact așa cum am văzut în materialul nostru anterior. Sunt strămoșii care se întorc alături de noi și care participă la sărbătoarea noastră și care ne dau direcția de unde venim și ne ajută să știm unde mergem. Ei, practic, sunt amintirile ancestrale ale strămoșilor noștri care se manifestă fizic în jurul nostru, deși ele există adânc în sufletul fiecăruia dintre noi. A fost foarte drăguț cum ai povestit. Dacă măștile reprezintă strămoșii, ce reprezintă dansurile cu animale? Depinde de animale. Dacă sunt dansurile ursului, care sunt foarte interesante, reprezintă probabil un strămoș totem. Dacă sunt căiuții pe care îi vedem în Moldova, reprezintă cu siguranță o amintire a războinicilor indo-europeni care au venit în spațiul acesta. Dacă avem cerbi sau capre, avem cu siguranță dansuri care se referă pe de o parte la fertilitate, pe de altă parte la anumite ritualuri de vânătoare sau chiar la animale totem în cazul cerbului. Cu alte cuvinte, ele reprezintă aspecte vechi ale unei religii pe care noi am uitat-o. Ce ar trebui să aducem din tradițiile vechi în lumea modernă? Știi, un om care se înțelege, care funcționează bine, trebuie să aibă 3 componente. Să înțeleagă exact în ce lume trăiește, și anume să știe cine este el aici și acum, să știe cine au fost ai lui înainte, să știe ce a trăit el și ce au trăit strămoșii lui și să știe foarte clar ce își dorește de la viitor. Eu aș aduce exact această stabilitate din tradițiile vechi, și anume omul așezat clar în comunitate, care știe cine sunt strămoșii, ancorat foarte bine în prezent și care poate să viseze suficient de mult și de realist în viitor. A patra întrebare. Care sunt cauzele depresiei de sărbători? Lipsa oricărui orizont. Depresia de sărbători nu reprezintă altceva decât o presiune uriașă asupra unui om care a uitat cine este. Asupra unui om care are o presiune socială dată de social media, unde toți ceilalți sunt minunați și el nu se simte minunat. Reprezintă o presiune legată de faptul că trebuie să cumpere cadouri și el, deși a muncit, nu are suficienți bani. Reprezintă problemele unui om care s-a rupt de familie pentru că el consideră că valorile familiei sale nu corespund cu valorile de la locul de muncă sau ale prietenilor lui. De aici vine depresia, din rupere, din frângere. Vorbeai despre social media un pic mai devreme și o să te completez. Probabil că nici prietenii omului care postează poze atât de fericite pe Facebook nu sunt deloc fericiți, exact. Dar asta este o realitate de care ne izbim toți. Am tot vorbit despre straturile de credință. Cum ar trebui totuși să arate această societate modernă ca să fie bine? Societatea asta ar trebui să țină cont de straturile respective de credință. Ar trebui să înțelegem foarte bine cine suntem, să ne cunoaștem istoria și să acceptăm și credința pe care o avem în momentul de față. Pentru că unii dintre noi probabil că suntem creștini, alții dintre noi probabil că nu suntem creștini, că avem cu totul altă religie. Trebuie să acceptăm toate religiile strămoșilor noștri și să privim foarte critic către noile ideologii pe care le avem în momentul de față, pentru că lucrurile nu sunt chiar atât de simple cum par, iar anul nou nu trebuie să ne ducă într-o lume din care nu înțelegem nimic, ci anul nou trebuie să ne întoarcă înspre o lume din care am înțeles foarte multe lucruri. Eu cred că cel mai important lucru în societatea aceasta este să știm cine suntem, să știm cine am fost și să putem să construim ceea ce vrem să fim.
E cam filozofic așa, pentru sfârșit de an. Este un pic filozofic, dar din punctul meu de vedere ai perfecte dreptate și poate toți ar trebui să reflectăm. Cred că m-ați văzut și pe mine făcând câteva pauze în momentul în care Alex îmi spunea niște lucruri, tocmai pentru că e bine să împământenești atunci când auzi niște lucruri și să reții esențialul. Să până una alta, știți, noi v-am tot vorbit acum despre sărbătorile de iarnă și tocmai poate din acest motiv ar trebui să reflectăm, pentru că este acel moment din an în care reflexia este poate cel mai bun gând. Și reflexia noastră și reflectarea asupra unor lucruri. Da, este... Știi cum se spune? Se încheie anul, se termină un ciclu. Bine, se încheie o zi, se termină un ciclu. Nu trebuie să uităm și lucrul ăsta. Trebuie să vedem ce se întâmplă cu adevărat și să putem să ne împăcăm cu cei din jur, să înțelegem cum funcționează lucrurile. Iar faptul că noi am vorbit despre sărbători nu este întâmplător. Suntem în aproape de anul nou, exact. Dar este mai mult decât atât. Este un lucru pe care îl cunoaștem cu toții. Dacă înțelegem cum funcționează cu adevărat toată această manipulare de care avem parte în fiecare zi, toată această nouă religie care ne este impusă, fără să putem să o privim. Dacă înțelegem cum funcționează sărbătorile, vom înțelege cum funcționează toate. Pentru că poate că este un pic mai ciudat să explici cuiva de ce scade nivelul de testosteron și care este scopul MK Ultra. Dar în momentul în care cineva îți fură bucuria de a fi alături de familie, înțelegi că ceva este în neregulă. Dacă afli de ce și afli cine, s-ar putea să te aperi. Și poate cu această ocazie, aflând și despre omul nou și despre cum ne-au influențat unii și alții viața, acum ar fi cazul să aflăm și cine ne conduce. În momentul în care vorbim despre sfârșit de an, în momentul în care vorbim despre o nouă religie mondială, în momentul în care vorbim despre un nou zeu, în momentul în care vorbim despre consum, ce aș putea să vă spun în momentul în care eu aș încerca să vă spun cine ne conduce? Este mai mult decât evident. Cei care profită de pe urma tuturor acestor nebunii de sărbători, cei care se află întotdeauna ca finanțiști în spatele tuturor mișcărilor de stradă pe care le avem, cei care se află întotdeauna în spatele schimbării atitudinii oamenilor față de lume, ei profită. Și cum profită? Impunându-ne pas cu pas religia lor. Probabil că religie vi se pare un cuvânt un pic cam tare sau un cuvânt care să vă depărtează puțin de realitate, dar este vorba despre o religie. Noi nu facem în acest moment decât să înlocuim un zeu foarte clar așezat aici, un zeu creștin care se află de 2000 de ani în acest spațiu european mă refer, cu un alt zeu. Iar zeul acesta este abstract, este greu de înțeles și nici măcar nu știm că a venit ușor și s-a așezat în locul zeului creștin. Este vorba despre bani. Pentru că ce înseamnă altceva faptul că noi ne facem datorii pentru a avea o vacanță de sărbători? Ce înseamnă altceva faptul că ne împrumutăm la bancă pentru a putea să ne cumpărăm cadouri inutile unii celorlalți? Ce înseamnă toate aceste lucruri decât niște sacrificii aduse pe altarul zeului bani? Ce înseamnă toate aceste lucruri decât faptul că noi ne-am însucit toate ideologiile care ni se aduc în fiecare zi în minte? Faptul că ne-am externalizat mintea în telefoane, faptul că încercăm să ne transformăm pe zi ce trece în supuși voluntari a acestui zeu. Știu că nu este cel mai frumos lucru pe care să vi-l spun înainte de anul nou, dar poate că ar fi bine să vă gândiți la asta și să vă gândiți la faptul că undeva, cineva, în spate, nu-și dorește altceva decât ca voi să cheltuiți. Nu reprezentați pentru ei nimic altceva decât o sursă de profit. Repetabilă ce este drept, dar niciodată repetabilă în același trup. Cu alte cuvinte, dacă vreți să trăiți o viață în care să nu faceți altceva decât să fiți datori unor instituții financiare pentru a putea să cumpărați lucruri care vă sunt inutile, este treaba voastră. Eu însă aș încerca să fac cu totul altceva. Suntem în pline transformări sociale. Viața de multe ori trece pe lângă noi. Mi s-a întâmplat și mie asta, să simt că pur și simplu n-am timp de nimic și că poate ar trebui să fac alte lucruri mai importante pentru sufletul meu, dar efectiv n-am timp. Dumneavoastră poate ar trebui să reflectați și dumneavoastră la rând despre ce e vorba, ce anume vă doriți dumneavoastră și pentru ce anume ar trebui să vă faceți timp. Și mai ales, nu puneți presiune. Nu puneți presiune asupra lucrurilor pe care le doriți. Ele o să se întâmple atunci când sunteți pregătiți pentru ele. Dacă le forțați,
nu veți face altceva decât să vă generați alte și alte probleme. Cel mai important lucru în viață este să înțelegi în ce punct te afli, ce poți să faci din punctul respectiv și lucrurile să meargă bine. Iar cu siguranță, în anul care va veni, noi vom face în așa fel încât aceste lucruri să vă fie prezentate. Mai greșim, mai spunem și adevărul, cine știe, dar cu siguranță și anul care va veni va fi unul plin de conspirații, fiindcă mai avem atât de multe lucruri să vă spunem încât nici nu știm cum să facem, da, și cum să facem mai mici aceste emisiuni, să le așezăm doar în cele 45 să le comprimăm de minute. astfel încât toată cantitatea de informație să intre. Cert este că noi o să ne revedem abia la anul, adică de-abia peste o săptămână, pentru că știți, anul nou va fi acum, în această săptămână, și noi vă așteptăm cu siguranță cu foarte multe lucruri noi. Vă așteptăm pe Antena Play în cazul în care ne-ați ratat în această săptămână. Vă așteptăm sâmbătă viitoare de la ora 17. Vă așteptăm și pe pagina noastră de Facebook, desigur, unde sunteți foarte activi și ne spuneți tot ce trebuie să știm. Și vă reamintim încă o dată că noi vă spunem în ce lume trăiți.